mami, zi. Ce faci? Ce faci? Ce faci? Ce faci? Așa, mămic. Așa, mămic. Așa, mămic. Așa, mămic. Ei, zi, mămic, hai vorbește. Hai vorbește, mama mică, mă. Mama mică, mă, hai vorbește, mă. Hai vorbește, mă, mami, mă. Mama mică. Așa, și? Hai mă vorbește. Așa, mami, și? Hai mă vorbește. Așa. Și după aia ce s-a întâmplat? Da? Și te-a făcut? Aoleu! Aoleu, am făcut pipi. Aoleu, am făcut pipi. Îți pare bine? Pare bine că am făcut pipi? Mama trebuie să schimbi din nou asta? Da? Pare bine, mami? Așa? Da? Foarte frumos, mami. Foarte frumos. Bravo! Trimite filmulețul lui Unchi Bogdan Sulutus la Iulia? Da? Să le dăm să pupiți? Câți mulți? Așa de mulți, mami? Bravo, mămică. Hai, Felipa. Felipa, mami. Așa. Așa. Să iubesc, mami? Așa, mama. Să iubesc pe Tusa Iulia și pe Unchi Bogdan? Da? Îi iubim, mami? Da? Da, mami, îi iubim? Hai, hai zi-li pa. Pa. Pa.